prea mici ca să ne împărtășească frica. Ei se joacă în nisip și râd cât cad, firicele galbene lucitoare pe picioarele lor crescute și se strecoară printre degețele și gâdilă. Băieții mei sunt mici, prea mici ca să le fie frică. Jocul lor este mult mai important decât orice consiliu medical. Băieții mei sunt mici. Prea mici, doi zei titici în mână cu lopățele și plăcându-se continuu de păr. Mult mai fericiți decât mine și în mai mare siguranță. Băieții mei sunt mici, prea mici. Privindu-i, îmi spun că totul este bine, că nimic nu s-a întâmplat, că lumea e așa ca ieri. Și că de mâine nu o să mai port mănuși și nu o să mai miros la țuică făcută de tata de prin 2010. Pentru ei nu există paravane după care trebuie de uitat, nici politici educaționale și economice. Pentru ei totul e simplu, totul e un joc de misiune. Nu e doar despre femei. După fiecare eșec, important este să te consolezi la timp. Ca și cum ai lua un contraceptiv de urgență și apoi, ca după un zapnic, toate merg bine. Ca atunci când te speli mult pe mâini cu apă fierbinte și săpun, atât de mult ca să uiți de ce îți spălai mâinile. Suntem niște cățele orgolioase și asta nu e doar despre femei. Țipul fragulunii la naștere, la femeie a cerut prin cunoaștere să mă scoată din jocul celălalt. Ea palidă străină, fatidică, îndatora nume, haine călcate, la trei ani pe tata cu mine în spate, ca o umbră în era mea ludică. Ea, o femeie cât o hologramă, prin care fac surfing cel mai des plângând. Își accesează vinul, își accesează matricea la vinul mama și nu-și va schimba ideul nici când. Mă rog de sunt contra și baie mai când. Sunt gamer, dar loc la profile și tot. Cu toate astea,